faci ca... La ce de ei, nu? La ce zi de ei, acum asta? La ce zi, nu, când avem de lucru? Apoi, băiatii, te s-a răsurat-ne. Aha! Ei, dau-mi văzut. Nu credeai, e? Faci? E punișoanele încă. Prindi, băi! Fără număr! Băi! Scoate teancul cu bani. Iau! Iau! Hai mă, nu bani din pur! Acum! Cântă-mă ceva! Cântă că te cânt eu! Așa, să mă vedem, Că mi-am născut în zona Rabotoie, după beată țăică m-a scăldat. Da, mă, pulul! Ia. Hai mândruiește sărbători, mai dorule, dor. Mă rămuresc plăcut dor, mai dorule, dor. Hai mândruiește sărbători, mai dorule, măi. Hai mândruiește înflorit, hai mă rămurești înflorit. Mă rămurești plăcut dor. Uite-ne, Cântă cu cubatel vine, mă. Nu, hai. Ei, eu tot. Cucu. Ia, măi, Toți bagă ușor. Nu-i mai băga. Nu mai băga. Lasă-i, mă, că eu beri, mă, cum. Gata. Hai, cântă. Cucu. Ia-te cu cubatel vine. Cucu. Cucule. Dragi capul meu, bă! Mă scoate pincet, mâine mă scoate pincet. Ce la pare? Mai trebuie? Dar le are, mă, uite-l, mă, scat, le are, vine. Hai că ție să bani. Hai că o schimba masa. Hai că uite, mă, masă, eu. Pune-i buzară. Hai, România! Dragi capul meu! Bagă unul care știi tu bine. Bagă una care știi tu, bagă una mai belea. Idea! Bagă una de aia șmecher, Nu care e, știi tu. bagă mreș, eu... Ești cam rece, uite. Bagă una care știi tu cel mai bine. Nu, aceea. Mă fărea... Lasă-l pe el, bă. Ia tași-mă, tași-mă.